Bună, bună, dragii și dragile mele, ținând cont de ce se întâmplă pe plan local și mondial, ne trebuie foarte multă liniște și detașare. Așa cum v-am povestit și în prezentarea cursului meu de Reiki Grand Master Level 5-18. Am ales tot din cartea Miracolelor să vă citesc ceva. Este scrisă de Marc de Mincola, printre altele și maestru Reiki, nu doar medic și terapeut holistic, pasionat și iubitor de oameni și liniște. Încep acum cu acest capitol din Calea Miracolelor, liniștea născută din detașare, și sper că toată lumea va înțelege de ce în aceste vremuri avem nevoie de această liniște născută din detașare, să nu mai dăm cu ochii pe foc, cum zicea mama la orice știre de la televizor sau de pe YouTube, și să încercăm să fim calmi, obiectivi, să ne separăm de harmul, zumzetul sau cum percepeți voi ce este în jurul nostru. Toată lumea încearcă să ne convingă de una alta, dar cel mai bine e să ne liniștim și să decidem noi ce este adevărat și ce nu, trecând prin filtrele noastre de logică și de cunoaștere. Fiecare are așa ceva. Deci să citim. Liniștea născută din detașare. Există un vechi proverb chinezesc care sugerează că cel mai bun mod de a curăța apele pline de nămol este de a le lăsa în pace. La fel se întâmplă și în cazul liniștii interioare. Atunci când ești implicat într-un conflict sau ai o problemă ce face parte dintr-o lecție spirituală, ai puterea de a o lăsa pur și simplu în pace. Suntem programați în această cultură în care trăim să ne punem în acțiune voința eului nostru interior și să ne impunem în fața problemelor noastre cu forța. Detașarea, ce are rolul de a produce liniște interioară, ne cere să ne canalizăm capacitatea de rezolvare a problemelor spre credință și să capitulăm cu încredere în fața cursului firesc al lucrurilor. Prin dezvoltarea capacității noastre de conștientizare, ne situăm într-o poziție din care putem permite Universului să ne rezolve problemele din cadrul unei dimensiuni superioare. Aici, pentru cei care ați fost la mine la cursul de mudre, ca să vă liniștiți și să vă detașați, puteți folosi mudra vulturului și de acolo de sus să priviți clar și detașat. Da? Bun. În timpul vieții tale, câte probleme ai întâlnit ce au fost înrăutățite din cauza unei firi autoritare? Aici, în vest, ne rugăm pentru rezultate asupra cărora ne așteptăm să intervină Dumnezeu. Când facem acest lucru, arătăm un fel de credință care necesită capitulare și un grad de cedare, care necesită detașare. Nu este adevărat că există un mod prin care Universul își poate exercita puterea asupra tuturor lucrurilor, inclusiv asupra problemelor noastre. Dacă putem avea încredere în Dumnezeu, atunci de ce ne este greu să înmânăm această încredere Universului lui Dumnezeu? Detașarea nu ne exclude. Mai curând există alături de partea noastră superioară, cea în care voința eului nostru doar intră în contact cu partea fundamentală a sinelui. Dacă ai puterea de a te detașa într-un mod în care să permiți Universului să producă rezultate, ai puterea de a detașa de toate situațiile ce rezultă. Să dai problemele tale Universului nu e același lucru cu a te detașa de ceea ce rezultă în urma acestei acțiuni. Universul și modul în care acesta funcționează au un motiv perfect pentru a nu ne oferi întotdeauna ceea ce eul dorește. Putem să ne implicăm cu la fel de mult entuziasm într-o stare de bucurie necondiționată, de credință, încredere și acceptarea rezultatelor problemelor noastre. Atunci când soluția nu este una care să satisfacă dorințele noastre egocentrice, atunci când ne detașăm, suntem suspendați între gravitație și împământenire față de punctul nostru de referință. De fapt, prin detașarea de punctul nostru de referință devenim, în mod ironic, atașați de un alt punct. Atunci când ne detașăm de la energia noastră de frecvență joasă,
ne atașăm la energia noastră de frecvență înaltă, iar atunci când ne detașăm de sinele nostru de muritori, ne atașăm la sursa nemuririi noastre. Într-un final, atunci când ne detașăm de la conceptul de sine separat, ne atașăm la interconexiunile sinelui nostru universal. Detașarea ne conduce în mod rapid și direct către orice tip de frecvență asociată cu starea de liniște a superconștientizării. Prin dezvoltarea unei astfel de frecvențe, insuflăm întregii noastre ființe potențialul de creare a miracolelor. Acei pacienți alături de care am lucrat, chiar și cei aflați în stadii terminale, sau care aveau grave probleme de sănătate, dar care au fost capabili să se detașeze de la așteptarea rezultatelor și să-și mențină o vibrație superioară, au avut parte de fiecare dată de cele mai miraculoase deznodăminte. Detașarea are ca rezultat superconștientizarea, iar superconștientizarea produce liniștea interioară, ce are ca rezultat intern vindecarea transformațională. Bun, vă recomand ca să citiți mai departe ce spune autorul despre liniștirea minții și intrarea într-o stare în care miracolele să se manifeste și când ne referim la miracole, ne referim la vindecare aici și acum în plan fizic real. Da? Cum am spus, este medic și terapeut holistic, care implică vindecarea pacienților pe toate planurile, nu doar prin pastile, prin diete, ci și prin hrana sufletească necesară pentru vindecare atât în plan spiritual, nu doar material. O zi frumoasă în continuare!